Salutare prieten, eu sunt un coleg al celor de la pagina cu premii Samsung, adică mai exact telefoanele Samsung Galaxy S4. Am să fac un mic video, un mic clip să zic așa, care să vă demonstrez că premiile chiar se dau, nu este nicio păcăleală, nu e absolut nicio păcăleală. Trebuie doar să aveți încredere și să urmați pasul concursului. Așa arată telefonul, un telefon destul de bun, spun eu. Și aceasta este versiunea neagră, avem și versiunea albă, white. Acesta este conținutul, cărți tot, garanție veți găsi în el, ok, tot ce trebuie, manualul de utilizare, instrucțiuni, ceva, ok, căștile, căști, da. Deci ce pot să vă spun? Aveți multă încredere, urmați pașii concursului că noi chiar dăm premii, noi nu păcălim pe nimeni și multă baftă vă dorim. Salutare!